O excursie în Apuseni te poartă în Eldorado al Europei de Est. Îți propunem un nou tip de aventură, toxic extrem. Geamăna a fost un sat în creierii munților Apuseni. A fost. Atât. De ce ai vizita un loc care nu mai e? Dosită de restul lumii, încercuită de munți și dealuri înverzite, priveliștile din această regiune sunt spectaculoase. Dar zona nu este bogată doar în peisaje deosebite, ci și în resurse naturale. Cuibărit în inima munților Apuseni, satul a fost situat în una dintre cele mai bogate regiuni în cupru și aur din România. În anul 1977, dictatorul comunist Nicolae Ceaușescu a decis să pună în mișcare exploatarea de cupru de la Roșii Apoieni. Circa 400 de case au fost evacuate, iar familiile relocate. Cei care au refuzat oferta din partea statului s-au mutat mai sus, pe deal, pentru a scăpa de inundații. În anul 1986, când a început deversarea deșeurilor toxice, circa 1000 de suflete trăiau încă în zonă. Acum, doar câteva familii, rămășițele unui cimitir și turnul bisericii care se îndârjește să rămână deasupra apei sunt dovada că aici, cândva, a trăit o comunitate. Conform tradiției, biserica și cimitirul erau așezate sus pe un deal. Acesta este motivul pentru care încă se mai vede turla bisericii. Dezastrul ecologic de la Geamăna a inundat satul cu steril, deșeuri, ape roșiatice, verzi sau turcoaz, un lac toxic în mijlocul unui cadru natural de poveste. Priveliștea este un spectacol. Din satul Lupșa până la Geamăna sunt de străbătut circa 7 km off-road, pe piatră spartă sau drum de pământ. Cea mai grea parte este urcarea pe Hădărău, deoarece piatra spartă nu este tasată și poți derapa cu ușurință. Ajuns la o intersecție, ești ghidat doar de indicatoarele desenate de binevoitor pe un stâlp de susținere. Urmezi drumul spre baraj, nepavat, cu secțiuni de macadam, piatră spartă netasată sau pământ, ușor de parcurs cu motociclete dual sport enduro. Înconjurând lacul, culorile apei te surprind. De la nămol arid și crăpat de parcă ai face o călătorie pe lună, la ape de un verde smarald, turcoaz sau arămi. Priveliștea este un spectacol, dar spectacolul e unul trist. Nu e vorba de ape curate, cristaline de munte, ci deșeuri toxice. Arborii din apropierea lacului sunt goi și uscați, iar reflexia lor în apele de smarald formează o imagine zguduitoare. Rulând pe marginea lacului, descoperi case abandonate, unele dintre ele gata să fie înghițite de apele acide. O uliță spre dreapta te duce spre vechiul cimitir. Deși inițial așezate pe unul dintre dealurile ce înconjurau satul, acum mormintele și crucile sunt închițite rând pe rând de ape. Doar câteva dintre ele rămân să spună o poveste despre viața celor trecuți în neființă. Geamăna nu este singura localitate de pe iazul de decantare Valea Șesii care a fost inundată. Vința este un alt sat de aici din apropiere. Chiar aici în zona a existat o bisericuță și vechiul cimitir. Motivul pentru care încă se mai văd aceste cruci este faptul că de regulă cimitirele erau așezate pe dealul satului, iar bisericuța nu se mai găsește aici în zonă. Din fericire a fost salvată și dusă la Sibiu, la Muzeul Astra. În 2019 s-a început reconstrucția bisericii, punerea pietrei de temelii, iar în anul 2021, adică anul viitor, se presupune că am putea să mergem la Muzeul Astra din Sibiu, la Muzeul Satului și să vedem biserica ce a fost salvată de aici din Vința. Biserica este sufletul comunității în satul tradițional românesc. E locul unde oamenii își leagă destinele, unde își botează copiii, locul unde se întâlnesc sătenii în fiecare duminică să asculte Sfânta Liturghie, unde se cântă colinde la Crăciun, unde se întâlnesc vecinii și povestesc despre comunitate. Clopotele bisericii din Geamăna nu mai sună de mult.
Singurul sunet pe care îl auzi este susurul unei mici cascade cu ape cărămizii. Surse spun că lacul crește cu circa 90-100 de centimetri pe an, astfel că întregul cimitir și turnul bisericii vor dispărea în curând sub apele toxice. Zona te ademenește cu priveliști dramatice la fiecare cotitură. Este bizar cum un loc poate fi extrem de frumos și de trist în același timp. Dacă drumurile nepavate și necirculate sunt pasiunea ta, merită să faci o călătorie până aici. E o experiență care te va marca și despre care voi vorbi mult timp de acum încolo.